A fost fric și vânt și murdar, sub soarele tâmp ca o viezură de pază la vizuină, miros de muștar miezul lumii. A fost frig și am auzit ciori croncănind despre viață și am văzut oameni preocupați vorbind despre pești în jos spre casă. Și tu azi împlinești 39. M-am simțit bolnav și neputincios și vântul acela fățarnic îmi răscolea boala pe dinăuntru, obligându-mă să dușesc și să scuip. Cum se mai răsucea în mine? Ne-am uitat împreună la valuri, am trăit împreună în mari nefericiri și câteva bucurii în ritmul ciudat al sângelui tău. Sub soarele tâmp, călduț al zilei de azi, m-am gândit la frumusețea ta, la cuta aceea pe care o port sub cearcăne, sub stratul de piele, la dragostea și lumina, vai ce de cuvinte fără de rost, care te fac altceva. M-am uitat la picioare, mi-am văzut nesiguranța și asfaltul sfărâmicios și am simțit altceva. M-am plimbat pe străzi liniștite și am întâlnit pisici scheletice. M-am dus apoi în centrul orașului și aceleași pisici se cățărau pe clădiri. Tu faci azi 39. Ziua e scurtă și noaptea se adună cicatrici în oraș. Iar eu știu doar atât. Frumusețea ta este la fel de reală ca asfaltul, ca boala, ca soarele acesta cu miros de muștar. Frumusețea ta croncă-ne despre viață și îmi vorbește despre pești. Mă plimb deci prin orașul acesta și laud frumusețea ta, dragostea mea. Laud și cânt până spre dimineață, un soare oranj cu păsări tâmpe, cu oameni gri și asfalt pe care călcăm până ce moartea ne va despărți. Iar frumusețea ta e ceața și aerul și norul prin care toate vor supraviețui. Frumusețea ta este că fără tine și nici după tine nu se poate trăi.